Ouăle marcate cu codul 3 nu se vor mai regăsi în magazine. Modificarea este impusă de normativele europene care prevăd că, începând din acest an, acestea trebuie excluse din comerțul public. Având în vedere prevederile Ordinului 136 din 16 iunie 2006, începând cu data de 1 ianuarie 2012, ouăle provenite de la găinile crescute în cuști neîmbunătățite nu se mai dau spre consum public, ci se dirijează direct spre industrializare sau distrugere. Inspectorii sanitari veterinari trebuie să se asigure că aceste ouă nu se vor mai găsi în magazine. Mai mult, codul 3 va fi atribuit de acum doar ouălor provenite de la găini crescute în cuști îmbunătățite, conform standardelor europene. Înainte ca inspectorii să facă verificări, este bine ca și cumpărătorii să citească cu mare atenție inscripțiile de pe ouă. Majoritatea băcăuanilor știu ce cumpără. Știți de unde provin ouăle pe care le cumpărați în magazin? De la găini crescute la sol, în fermă? Aveți idee? De obicei, dacă mă uit pe ambalaj, dacă sunt crescute la sol sau în baterii. Deci cunoașteți semnificația? Da, da. Ați fi dispusă să dați mai mulți bani pe un ou dacă e ecologic? Ideal ar fi da, dar în ziua de astăzi cu prețurile astea căutăm cei mai ieftini. În România nu prea este încredere. Și prin, când te uiți prin magazine, degeaba scrie la eticheta aia, că nu e așa. Când o să avem încrederea asta, atunci cred că o să fie bine. De unde vă aprovizionați cu ouă de obicei? Unde mergeți să cumpărați? Mai mult de la intermediar sau mai mult din piață de la țară. Aveți încredere chiar dacă nu sunt marcate acelea? Le iau și eu de la cunoscut. Că nu o să iau în post, că în post sunt sigur că nu sunt proaspete. Sunt mai sănătoase cele de la țară sau aveți încredere în magazine mai mult? N-am încredere în magazinele, că sunt lăsate găinile să alerge. Baterii sunt majoritatea în magazine. Știți să citiți legenda de pe ouă? Păi am înțeles că cele care au 3 sunt în baterii și acum, după legea asta nouă, nu mai au voie să le vândă. Nu știu ce or face cu ele. Sau probabil că modifică... Ați fi dispusă să dați mai mulți bani pe un ou provenit de la o găină dintr-o fermă ecologică? Bineînțeles. Bineînțeles. Ești mai sănătos. Păi bineînțeles, păi dacă mănânci, mănânci ceva sănătos. Numerele distincte aplicate pe ouă înseamnă: cifra 0 se folosește pentru ouăle provenite din ferme ecologice, 1 pentru cele provenite de la găini crescute în aer liber, 2 pentru cele care provin de la găini crescute în ferme, hale, la sol, hrănite cu furaje. În timp ce indicatorul 3 va fi folosit de acum înainte pentru ouăle provenite de la găini crescute în cuști îmbunătățite, conform normelor europene. Până la finalul acestei luni, inspectorii vor merge în control la magazinele care au ouă la vânzare. După codul inscripționat pe aceste produse, vor ști exact de unde provin ouăle și vor ști dacă respectă normele în vigoare. Amenzile pot ajunge și la 20.000 de euro dacă nu se respectă legislația. Pe raza județului Bacău, nu mai funcționează ferme în care găinile să fie crescute în cuști neîmbunătățite.